Bună dimineața! Este o nouă zi de hiperanalizat toate lucrurile care merg rău în viață. Până am grijă de mine, să am grijă de plante. Am mai crescut ceva în ghiveciul ăsta și abia aștept să văd ce e. Dacă nu vă place gustul apei, puteți să faceți iced tea. Eu astăzi fac lavandă și măceșe. Pun și puțin ghimbir, că am auzit că face bine pentru colesterol. Lămâie nu mai am, deci astăzi e doar atât. 5 minutes later. Cât stăteam așa și mă uitam pe geam și mă hidratam, doamna asta mi-a amintit ceva important. E ziua de curățenie. Fac o pauză de hidratare și mă uit la oamenii care aleargă pe stradă, mă întreb de unde au atâta energie și mă duc să-mi fac ceva de mâncare. Azi la brunch avem năut tras la tigaie cu boia iute și o sălățică. După masă, e timpul să plec la piață, să fac cumpărăturile pentru săptămâna viitoare. Sincer, după 2 luni când n-am mai mângâiat niciun câine, speram să găsesc altceva, dar e ok și așa. Ce să vezi, pe weekend, piața se închide la 3. Da, cam atât a fost și cu încercarea să mănânc sănătos, dar poate am mai mult noroc mâine.